Meco. O mai vrei pe Beatrice acum? Nu, dar eu iau când vreau eu. Eu, frate, Dar nu mai vreau, nu, chiar nu mai vreau. În fine, are și prietenul meu un anunț de făcut. L-am bătut de 2 ori pe Neveu, o să-l bat și oficial, da? Bună seara la toată lumea. Am venit aici ca să confirm provocarea mea pentru Andrei Năstac. Este adevărată. Unde ești, Năstac? Te-am căutat peste tot. Provocarea e adevărată. Am plăcerea să mă bat cu tine. Îmi face plăcere. Paza! Paza! Aoleu!